Bună tuturor, eu sunt Cristi și bine v-am regăsit la un episod. În acest episod am să vă arăt cum să faceți această casă minunată și extrem de frumoasă. Azi începem să punem muzică pe fundal ca să auziți și voi ceva acolo, pentru că nu am chef să vorbesc. Uite, aveți nevoie cam de itemele astea care le-am eu acum în mână, să mă urc acolo la mai mică de iteme. Aveți nevoie de acest dar. Bun, și mai trebuie să discut eu puțin, după aia pe la final să pun muzică. Deci puneți 3 blocuri așa și trebuie să faceți un pătrat. Dar trebuie să mă aduc modelul de la casă de asta, pentru că nu mai vrea să mă duc computer. Nu vă pun pe speed up ca să înțelegeți și voi ce fac eu aici. Că sunt alți youtuberi care încerc să construiesc casele, după ideea pun pe speed up și n-am ce să înțeleg altceva. Pentru că, nu, trebuie să mă că voi pe speed up ce rapid se mișcă, opa, ce prost a spus, stop. Trebuie să mă ce rapid se mișcă, tu nu ai cum să faci casa. Mi se pare o tâmpenie youtuberii ăștia care, gen, iau un video și îl pun cu speed up. Și atunci eu cum să înțelegă, frate, ce faci tu acolo. Și nu se strâng multe like-uri, pentru că și nu mă miră, de fapt. Adică, frate, ce-i fi atât de, cât de prost să fii să pui pe speed, frate, decât nimeni nu înțelege și lucrezi tu acolo. Adică tu pui pe fucking speed up și te miști foarte rapid. Și pe omul nu înțelege unde să pună blocurile, cum să le facă, cum așa. Dacă tu pui pe speed up. Și mi se pare efectiv o tâmpenie youtuberii ăștia. Dacă vrei să faci un video, nu, dacă vrei să faci un video cum să construiești ceva pe Minecraft, nu pune speed up, frate. Mie mi se pare efectiv o tâmpenie, că am încercat și eu să construiesc alți youtuberi și n-am putut, pentru că efectiv a pus pe speed up. Și trebuia să opresc la fiecare bloc care l-au pus el ca să văd că, nu. Vă dați seama și voi. Bun, deci casa o lăsați așa. O să dureze ceva mai mult video ăsta pentru că o să am ceva de lucrat la casă. Șase. Doar trebuie să văd. 1, 2, 3, 4. Un, 2, 3, 4. Cred că 4. Hai să pun 4, hai să las 4 așa. Că nu. Ok. Și puneți blocurile așa. Greșelile. Ok. Bă, ce deci mă disperă, credeți-mă că urăsc să construiesc pe tableta asta. Dacă era pe televizor sau așa, pe televizor ăsta la construcții, dar la tableta asta tare mă enervează. Bun. Deci pune bloc acolo, doamne. Scuzați-mă, băților, că fac asta. Uite, și tu tableta, n-ai stai dracului. Locul, ferea că sunt, că vreau să le arăt la oameni cum să construiască căsuța. Că eu nu sunt prost și pun pe speed-up. Ca să înțeleagă oamenii ăștia ceva. Și trebuie să fac foarte, foarte rapid. Pe la 5 minute și așa trebuie deja să încerc să fac grădina aia acolo sus, dacă o vedeți. Pe casa aia. Acolo am încercat să mai filmez o dată și nu mi-a ieșit, pentru că s-a stins că am filmat mai mult de 10 minute. Că am filmat destul de mult. Ok.
Bun. Așa, deci ok. Bun. Așteptați doar 2 secunde. Ok, a fost doar ca să închid ușița și să pot să construiesc în liniște. Pentru că vorbea maica mea la telefon acolo. Ata stă la telefon. Dar de-abia aștept să mă reapuc de vloguri. De fapt să mă apuc de vloguri. Pentru că tatăl meu îmi va aduce camera și na, pana mea. Atunci o să încep să mai filmez vloguri și eu. Ca oameni normali. Nu o să mai tot fac gaming, dar tot rahatul pe tabletă. Care e tot rahat. Și cum trebuie voi să faceți? Deci trebuie să spuneți 2 așa și 1 așa. Hai că încet ne apropiem de finalizarea casei. Mă bucur că acum am făcut-o mai rapid. Eu nu! Gat. Și acum ce trebuie voi să faceți, fraților? Ce o să puneți așa. Partea acolo o să o tai eu pentru că nu am pus. N-am pus bine partea aia, scuzați-mă. Dar și casa o să vă arate foarte, foarte faină după ce o să terminați. Spun eu că o să merite. Este o casă de făcut în survival. Nu merită să o faceți pe creativ pentru că în survival ar fi cel mai bine să o faceți. Eu așa zic eu totuși, dacă voi nu știu ce ziceți. Faceți părerea voastră. Eu zic că ar fi cel mai bine în survival, nu în creativ. Că mie oricum nu-mi plăcea când mai țin minte că mă jucam cu Talvine, că așa cum mă mai joc cu el Minecraft pe televizorul meu ca PlayStation 3. Cel mai mirific și minunat de PlayStation și nume 3. Și am PlayStation PS3 și da, nu, și am Minecraft-ul pe aici, mă joc cu Darius Minecraft. Și atâta de tare mă enervam când dădea game mode și să băga pe hărțile mele pe game mode mai că venea să strâng de gât. Deci nu-l suportam când îmi dădea game mode pe hărți. Deci mie nu-mi plăcea, eu vreau să fac o hartă pe survival quest și să dădea pe game mode. Vă imaginați voi ce prost mă simțeam, adică, bine, nu mă simțeam prost, dar nu, el mă enerva așa puțin. Și după aia îl înjuram. Și după aia se calma. După aia îl înjuram. După aia se calma. Și tot așa, tot așa facem. Bun, hai. Deci puneți aici torțe. Scuze că dacă n-am făcut-o chiar toată bine și dacă mai rămas ceva prostii pe acolo. Dar încerc să mă grăbesc, că nu vreau gen să se termine filmarea și să n-apuc să o fac. Bun. Aici, pe lângă blocurile astea de grăs, trebuie să faceți voi un design cu sign-uri, de să puneți sign-uri peste toate, eu nu mai vreau să fac acum ca să nu pierd timp. Pentru că, na, adică să pun niște sign-uri nu prea are rost. Puteți să le puneți voi dacă vreți. Să consurați alea cu sign-uri, băgați, zicem că vreau să bag cartofi aici. Și, da, deci am terminat casa, mă bucur că am terminat-o. Ok, stați puțin. Așa. Stai naiba acolo. Asta o să le pun așa. Să le pun așa. Bun, fraților, și cam asta este casa. Stai să-mi pun aici. Bun, fraților, și cam asta este casa. Dacă v-a plăcut acest clip și vă place și casa, nu uitați să apăsați un like dacă mai aveți episoade. Sau bine, dacă vă place și casa asta, să apăsați like. Uitați casa asta. Dacă vă place mai mult, să apăsați like pentru casa asta. Dacă vă place mai mult like, să apăsați mai multe like-uri pentru casa aia. Să știți. Bine, eu am văzut și bună data viitoare. Vă pup!